is easy. We kill them and then we go home. Throwing a flashbang. Și ce vezi, mai crește Bitcoin-ul. Nu are sens să bagi în Bitcoin, mai Please AVP, please. Please AVP. bagi sume mari. No more talking. Now Mai bine bagi în Ethereum, dacă n-ai altceva. Я тебя не понимаю! Говори на русском, идиот! Mă uit Te în că dă noastră. mă cap odată! Să trage un glonț în cap că plânge. Bă, dă-i mă un glonț în cap, mă uite-te la el cum Bă, dă-i să urle, te rog, Uite, uite-te tanci mă că la ia el să cum văd ce uită, da. Dă-i pe 250. Now is the time. Bă, dă-i mă cap odată, mă să... Cred că în basket e ceva monedă de asta. Și pe să câțiva să fiu miliardar. Mhm. Sit, Dă-i cap, dă-i cap, dă-i cap, dă-i cap. Dă-i mă cap! Bă, Mesa, ești optist, mă, să mor dacă nu. Yellow sit. Sit. Vine, mă, ia mi că mă, nici nu-i dă în cap, nici nu face nimic să fut Da, acolo. pe Campului. n-am Dă-i mă cap Nu-i da acum, nu-i odată. da acum. Shut the fuck up, shut the fuck up. Urlă, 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 Заткнись. urlă, urlă, e microfon, urlă. Заткнись. Заткнись. Dă seama, mă, bă, eu l-aș omorâ în bătaie dacă asta e. Dă-i mă, ia-ți AVP și dă-i cap. Dar nu-i dă. Ia, mă. Shit, shit. Bă, Mesa, dă-i în cap, poate, nu mai e handicapat. Nu, lasă, Îți dă cap. îți dă cap. Dă-i mă cap, amu, Dă-i, dă-i. amu. Ia mă, ce nu urlă, mă. Ia ce fericit e ăla, mă, Doamne, ferește-mă. Bine, mă, mai pot să vă dați ceva. Bă, Ovi, hai să dăm niște wingman-uri. Nu dau, mă duci, mă, ascult și muzică. Noaptea Golani. De alea ascult. Mă dă-le epic odată. Mă pune, mă. Se porni votul. Pune, Mariane. Bă, să porni... Bă, mă bag în pacul la meciul tău. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, îi fac combinații.
Păi, dar bandă, pomos. Vai de capul, mă, vai de capul meu, ce slabi sunt ăștia, bă. Că îi bat cu monitorul închis, mă. Let's go, let's go! Incendiary. Throwing grenade. Da, jură-l, bă, spune-i pașol nahui suca, pidaraz, s-a valit pe bani. Pașol nahui suca, Gandon. pidaraz. Aaaa! Gandon. Zici și nu, Spune-i pașol nahui suca, pidaraz. zici și nu, hai să ca banii, bled. Oi. Zi, mă urlă, mă urlă! Let's go. Bă, tine asta că tu nu știi face altceva cu gura, ci numai să-ți urci pula. Dale tu. Gu gu gu. Zici că du du du. Nu, nu. Ha, vă, Ovi, să jucăm niște Nu. wingman. Nu, nu. De ce? Te car, Bang. prostule. Care spre pierzanie. Da, mă. Nu, că nu pierzi meciul, pierzi contul. Hai că pierde, da că chiar. pierde pe rank cu wingman. Zici și nu, nahoi, zici și nu, nahoi. Gandonte. Zi, gondonte, zi, gondonte. Băi, ce groi! Иди в мой гандон. Incendiary out. Deploying flashbang. Fire in the hole. Vai. Мэр, капитан, капитан. Мы играли в капитана. Мы играли в капитана. Океаном, да, это игра, да. Fire. У меня двое, у меня двое, у меня двое, у меня двое. Flashbang. Mai dă o granadă, dă o granadă, dă. Nu mai avea altă, vezi, vedeți acolo. Nu, mă, bă, nu, mă pune... Dai kick. Пошел нахер, гандон. ТВП хочешь тебе дать? Бери. Bă, omoară-l acum care AVP. Ну, с наклейками нормально. Не, no. Man.
EVP de me EVP. Aruncă. Aruncă, mă. Doamne feri. Throwing flashbang. Cum-i capul ăla, mă? De care a prunc cu bomba ăsta? Yellow. Este Vadim Tudor reîncarnat, mă. No, shut up. Ăsta, dai seama că ăsta nu știu câți ani are, pot 12, 11. Ăsta rupe CS-ul, doamne, dai seama ce copil fără viitor ăsta. Grenade out. Zile zi la terminația, mă. Da. Iauleo, cum să fii Silver 2 la ăsta?